Pentru astăzi m-am gândit să vă dau 3 idei de coafuri pieptănători, cum să vă prindeți părul atunci când vă grăbiți. Acestea sunt 3 coafuri pe care le port eu aproape tot timpul când n-am chef să-mi aranjez părul. Acum nu mai ies la fel de drăguț pentru că am părul mai scurt, dar mă rog. Mie tot îmi plac și vreau să vi le arăt și vouă. Vreau să știți că părul meu este deja tapat, chiar dacă îmi folosesc de foarte multe ori acel spray pentru volum de la Batiste și îmi place la nebunie. Și tapez părul, n-am ce să fac, îmi place să am părul cât mai voluminos și toate coafurile acestea sunt foarte, foarte messy, pentru că așa îmi place mie să le fac, să fie cât mai dezordonate și nimic aranjat de parcă am ieșit din salon. Hai să vă arăt de ce aveți nevoie și după urmă cum puteți să realizați aceste 3 coafuri. Aveți nevoie de niște agrafe normale, niște agrafe de tip AC, niște elasticuțe, un șampon uscat și un fixativ. Prima coafură este clasicul Messy Bun pe care îl folosesc cel mai des. Pentru prima coafură aveți nevoie și de un elastic, eu o să folosesc acest Invisibubble. Tot ce fac este să iau părul, să-l duc într-o coadă, să-mi scot niște fire de păr în față foarte, foarte messy și sus să-l aranjez așa ca într-un cuib. Ce-mi place mie să mai fac este să mai trag de el. Pe urmă împing niște agrafe din acestea AC, le împing cât mai bine în coc ca să stea să reziste, să nu se împrăștie și pe urmă aplic puțin fixativ ca să stea acolo locul lui. A doua coafură este un fel de împletitură spic, dar este pe dedesubt. Cum ar veni, o să vedeți în imagine cum împletesc. Iau 3 fire și în loc să le pun deasupra, le pun pe dedesubt și în timp ce le pun pe dedesubt mai au câte o șuviță de păr și o adaug la împletitură. Este o împletitură care la început nu pot zic că mi ieșea așa de bine, dar cu puțină practică acum o fac super repede și este foarte de efect. Mi-am lăsat și acele fire în față, dacă doriți puteți să le ondulați, ar arăta mai bine, știu. Cam asta este rezultatul final, mie îmi place foarte mult. Și ultima coafură este aceasta de tip marțian sau ursuleț, cum vreți să o numiți. Mie îmi place foarte mult, este de efect. Tot ce trebuie să faceți este să luați din ambele părți câte o bucată de păr, înfășurați să-i faceți un coc foarte messy sau cum vreți voi și puneți un elastic, apoi înfigeți câteva agrafe de tip AC ca să stea cocurile cât mai prinse de cap, să fie bine prinse, le ciufuiți după caz. Eu mi-am lăsat și niște fire în față și aici arătau mult mai bine ondulate, dar cum ziceam nu am ondulatorul. Ca atât pentru clipul de astăzi, sper că v-a plăcut. Este primul meu clip de genul, așa că scuzați-mi greșelile. Aici jos aveți ultimele 2 clipuri postate de mine pe acest canal. Aici puteți să dați subscribe dacă mai vreți să vedeți și alte clipuri făcute de mine și să treceți pe Facebook, Instagram și Snapchat pe care vi le las tot pe acolo. Sper că v-a plăcut, nu uitați să dați un like și ne vedem data viitoare. Vă pup! Pa!